Salutare! Sunt Narcis, iar acesta este un scurt unboxing pentru memoria DDR3 de la Corsair. Este modelul XMS3. Pachetul conține doar o plăcuță de memorie cu o capacitate de 4 GB, ce rulează la o frecvență de 1600 MHz și are o latență CAS de 9. Se alimentează cu 1,5V. Include și un radiator pentru optimizarea performanței și a stabilității. Așa arată pe ambele părți. Vă mulțumesc pentru vizionare.